Bine v-am regăsit! Am auzit deja de mai multe ori oameni afirmând că se schimbă viteza de curgere a timpului. Cei mai mulți susțin că timpul curge tot mai repede, dar sunt și unii care susțin contrariul. Credeți acest lucru? Dacă da, s-ar putea ca timpul să nu fie așa cum credeți. Înainte de a vă explica de ce, vreau să vă vorbesc și despre alte concepții interesante, poate chiar ciudate, legate de timp. Cu toții înțelegem cam același lucru când vorbim despre trecut, prezent și viitor. Dar unii consideră că ceea ce există este doar ceea ce există în prezent, ceea ce există acum. Cel care a încercat primul, după câte știu eu, să justifice această afirmație a fost Sfântul Augustin, care spune că trecutul și viitorul există când ne gândim la ele, adică acum, în prezent. Nu putem să gândim în trecut, nu putem să gândim în viitor. Nu putem face ceva decât în prezent. Nu putem să acționăm direct nici asupra trecutului, nici asupra viitorului. Așa că, după Sfântul Augustin, există doar prezentul celor trecute, prezentul celor prezente și prezentul celor viitoare. Ceea ce se schimbă în concepția lui este doar conținutul prezentului trecut și al prezentului viitor, dar cele două rămân o manifestare a prezentului. Mai mult, Sfântul Augustin mai afirmă și că fraza biblică din Geneza, la început Dumnezeu a făcut cerurile și pământul, nu are un înțeles temporal legat de timp. Cuvântul început acolo nu este legat de timp, ci mai degrabă, spune Sfântul Augustin, se referă la eterna și neschimbătoarea înțelepciune a lui Dumnezeu, cea care este la începutul tuturor lucrurilor, în sensul că este cauza acestora. El mai afirmă că întrebarea ce făcea Dumnezeu înainte de a face cerurile și pământul nu are sens, deoarece timpul însuși a fost făcut de Dumnezeu, așa că pur și simplu n-a existat înainte. Mai în glumă, mai în serios, Sfântul Augustin sugerează că la întrebarea ce făcea Dumnezeu înainte de a crea cerurile și pământul, răspunsul ar trebui să fie pregătea iadul pentru cei ce pun astfel de întrebări. Deoarece, spune tot Sfântul Augustin, trebuie să înțelegem limitele cunoașterii noastre. Nu putem înțelege totul. O altă afirmație interesantă despre timp a Sfântului Augustin și una pe care o consider foarte importantă este următoarea. Dacă nu mă întreabă nimeni, știu ce este timpul, dar dacă mă întreabă cineva și încerc să explic, nu știu. Consider această afirmație foarte importantă, deoarece ne arată că Sfântul Augustin a înțeles acum vreo 1600 de ani că există categorii ale cunoașterii cu care ne naștem, pe care nu le dobândim prin logică, prin gândire. Avem și o astfel de cunoaștere. Timpul este o astfel de noțiune. Avem convingerea că știm ce este timpul, dar nu putem explica ce este timpul, nu-i putem da o definiție. De fapt, asta se întâmplă și cu alte noțiuni, cum ar fi spațiul. Ar fi încă multe de spus despre concepția Sfântului Augustin despre timp și despre măsurarea lui, dar deocamdată să reținem că pentru Sfântul Augustin nu există trecut, nu există viitor, există doar prezentul celor trecute, prezentul celor prezente și prezentul celor viitoare. O altă idee interesantă legată de timp ar fi aceea că prezentul nu există. Prezentul în această concepție este doar o clipă, ceva ce face legătura între trecut și viitor. Dacă spun, de pildă, acum, prezentul acelui acum a trecut deja. Atunci, când este acum? Avem impresia că timpul este alcătuit dintr-o succesiune de momente, așa cum sunt imaginile unui film. Și putem face o comparație cu ceva din geometrie, cu dreapta. Spunem de multe ori că o dreaptă este alcătuită dintr-o infinitate de puncte.
Dar oare dacă am o infinitate de puncte, pot să fac o dreaptă? Punctul este elementul geometric zero-dimensional. Punctul n-are dimensiuni. Și atunci, oricâte puncte pun unul lângă altul, obțin tot ceva fără dimensiune. Pentru că dacă adun 0 cu 0 de oricâte ori, rezultatul este tot 0. Și atunci același lucru se poate spune despre timp. Dacă prezentul este o clipă și dacă acea clipă n-are durată, atunci timpul nu poate fi alcătuit din clipe. Pentru că oricâte clipe folosesc, obțin tot ceva fără durată. Iar dacă veți spune că poate acea clipă are totuși o durată, atunci n-am rezolvat nimic, pentru că înseamnă că acea clipă are și ea un trecut, un prezent și un viitor. Un filozof din antichitate, Zenon, a fost foarte preocupat de acest aspect legat de timp și a formulat multe paradoxuri pentru a arăta acest caracter ciudat al timpului. Am vorbit despre unul dintre aceste paradoxuri în clipul cu numele Paradox, al cărui link îl găsiți în descriere. Un alt lucru pe care mulți îl știu greșit este durata unei secunde. Asta e ceva mai concret. Cei mai mulți subapreciază durata unei secunde. Faceți un experiment. Rugați pe cineva să aprecieze intervalul de timp de 15 secunde. Cronometrați și veți vedea că foarte mulți spun că au trecut 15 secunde, când în realitate n-au trecut decât vreo 10 secunde, poate nici atât. De aceea, la întrebarea, putem alerga cu 5 metri pe secundă? Foarte mulți spun, nu, este imposibil, este o viteză prea mare. Dar 5 metri pe secundă înseamnă doar 18 km pe oră. Și cam oricine poate alerga cu 18 km pe oră. O reprezentare intuitivă pe care cred că o avem mulți dintre noi despre timp este cea pe care am pomenit-o deja, și anume că trecerea timpului, curgerea timpului, are loc așa cum se succed imaginile într-un film. Adică există o succesiune de stări ale lumii înconjurătoare, ale Universului, și trecerea conștiinței noastre prin aceste stări creează senzația de trecere a timpului, de curgere a timpului. În fizica cuantică, mărimile fizice, cum ar fi energia, sarcina electrică, impulsul și multe altele, sunt cuantificate, adică nu pot lua orice valoare, ci doar un șir de valori. De fapt, de aici vine și numele de fizică cuantică. Știind acest lucru, este tentant să generalizezi și să spui că poate și timpul este cuantificat. Adică există un interval de timp cel mai mic, un interval de timp minim, poate ceea ce numim clipă. Și timpul este o succesiune de astfel de clipe, de astfel de intervale minime de timp. Aceste intervale minime de timp sunt atât de mici încât nu le putem pune în evidență nici măcar cu cele mai grozave tehnologii și experimente pe care le putem face astăzi. Numai că nu există nicio observație sau experiment care să sugereze așa ceva. Din câte știm azi, timpul este continuu, deci nu există ceea ce numim clipă, sau mai bine spus, ceea ce numim clipă nu are durată, are durata zero, la fel cum punctul are dimensiunea zero. Și asta înseamnă că analogia pe care suntem tentați să o facem cu imaginile care se succed ale unui film nu este corectă. Putem considera totuși că timpul este o succesiune de momente, momentul neavând durată, ci fiind echivalentul unui punct de pe o dreaptă. Și tot așa cum punctul împarte dreapta în două semidrepte, momentul împarte timpul în trecut și viitor. Și acel moment ar fi atunci prezentul, dar dacă nu are durată, putem spune că prezentul există? Putem spune că punctul există, deși nu are dimensiuni?
Cred că răspunsul la aceste întrebări este următorul. Atât punctul, cât și momentul există în realitatea subiectivă, în realitatea pe care o construiește creierul, dar nu au un echivalent în realitatea fizică. Dar diferența esențială dintre imaginile care se succed ale unui film și momentele care se succed în timp este alta, una mai subtilă, dar foarte importantă pentru știință. După o imagine oarecare într-un film, poate să urmeze oricare altă imagine. De pildă, o imagine poate să arate o stradă din Londra și următoarea o imagine din jungla Amazonelor. De fapt, astfel de schimbări dramatice se petrec de câte ori se schimbă cadrul într-un film. Nu există, deci, reguli în legătură cu ce poate să urmeze după o anumită imagine. Dar în ceea ce privește timpul, momentele din timp, lucrurile stau cu totul altfel. Și acum ajungem la o noțiune foarte strâns legată de cea de timp, noțiunea de cauzalitate. Este noțiunea care stă la baza cunoașterii științifice. Dacă la un moment dat lucrurile au o anumită configurație și între obiecte există anumite interacțiuni, atunci legile fizicii ne spun ce va urma, cum vor arăta lucrurile după un anumit timp. Asta înseamnă că transformările care au loc în timp nu sunt haotice, nu sunt aleatorii. Ele se supun unor reguli, unor legi. Nu orice poate urma după orice, așa cum se întâmplă într-un film. De pildă, dacă un obiect se găsește la un moment dat pe masă, nu se poate ca în momentul următor el să fie pe dușumea. Ca să se întâmple acest lucru, obiectul trebuie să treacă prin niște poziții intermediare, trebuie să cadă. Iar felul în care cade se poate calcula dacă cunoaștem masa obiectului și forțele care acționează asupra lui. Deci legile fizicii ne permit să calculăm ce poate să urmeze și ce nu după un anumit moment în timp. Un set de cauze determină întotdeauna un set de efecte, iar cauzele sunt întotdeauna precedente efectelor, sunt întotdeauna înaintea efectelor în timp. Iar această succesiune de la cauză la efecte dă ideea de curgere a timpului și ne face să ne gândim la noțiunile de trecut și viitor. Poate și mai interesant este faptul că în lumea cuantică, în lumea particulelor cuantice, nu avem această curgere a timpului de la trecut spre viitor. Nu avem această săgeată a timpului. Acolo toate fenomenele se pot desfășura atât într-un sens cât și în celălalt. Și atunci, de ce în lumea macroscopică, în lumea noastră, avem această săgeată a timpului? De ce aici avem întotdeauna o trecere a timpului de la trecut spre viitor? Ei bine, doar din motive statistice, din motive probabilistice, doar pentru că anumite fenomene au probabilitatea mult mai mare de a se întâmpla decât altele. Am arătat la termodinamică, în cursurile despre entropie, că nicio lege a fizicii nu împiedică aerul dintr-o cameră să se adune la un moment dat în jumătate de cameră și în cealaltă jumătate să fie vid. Nu există nicio lege a fizicii care să împiedice acest lucru să se întâmple. Și totuși nu se întâmplă. De ce? Pentru simplul fapt că probabilitatea să se întâmple așa ceva este atât de mică, încât acest eveniment poate fi numit practic imposibil. Avem deci încă o ciudățenie, și anume faptul că sensul timpului este dat de probabilități. Și în final, să ne ocupăm de acea teorie despre care am vorbit la început. Să ne gândim care ar fi efectele schimbării vitezei de curgere a timpului. Ce s-ar întâmpla dacă timpul ar curge, de pildă, tot mai repede, așa cum susțin unii? Ei bine, întrebarea n-are sens.
Dacă timpul ar curge mai repede, toate fenomenele s-ar petrece mai repede, s-ar desfășura mai repede, inclusiv fenomenele fiziologice din corpul nostru, inclusiv gândirea noastră. Așa că n-am avea cum să observăm acest lucru. Nu putem să măsurăm o, să-i spunem, viteză de curgere a timpului. Nu există așa ceva. Recunosc că acest lucru este foarte interesant, dar asta e. Dacă nu credeți, să ne gândim la cazul extrem. Să presupunem că din când în când timpul se oprește. Am observat oare acest lucru? Nu. Pentru că atunci când se oprește timpul, se oprește tot. Se opresc toate fenomenele. Nu se mai desfășoară niciun fenomen. Inclusiv fenomenele fiziologice și psihice din mintea noastră. Și atunci n-am avea cum să observăm această oprire a timpului. Mai mult decât atât, nu putem pune întrebarea cât timp a stat timpul în loc. Pentru că dacă punem această întrebare, de fapt presupunem că timpul nu s-a oprit. Așa că însăși ideea de oprire a timpului este fără sens. Mai rămâne să ne întrebăm de ce. Probabil deoarece timpul, alături de spațiu, formează cadrul pe care îl construiește creierul pentru a da sens realității fizice. În realitatea fizică nu există probabil trecut, prezent și viitor. Toate stările Universului există împreună, cumva suprapuse, fără să aibă o desfășurare în spațiu și în timp. Ceea ce tocmai am afirmat face parte din așa numită teorie a Universului bloc, despre care voi vorbi poate într-un alt material din alt playlist. În concluzie, ideea că timpul curge mai repede sau mai lent sau că se oprește nu are sens. Gândiți-vă la un ceas care începe să se miște de două ori mai încet, dar în același timp tot ce se întâmplă în Univers se petrece de două ori mai încet. Putem spune că ceasul întârzie? Putem spune că s-a schimbat ceva? Putem observa ceva neobișnuit? Dacă ați crezut că cineva poate observa o schimbare în ritmul de curgere a timpului sau că există un ritm de curgere a timpului, atunci lumea nu este cum credeți. La revedere!